Bună dimineața, dragii mei, la acest minunat început de weekend. Mă bucur să fim din nou împreună. Astăzi vreau să încerc să răspund la întrebarea de ce ne sunt date dificultățile și care este rostul provocărilor în viața noastră. Ei bine, în momentul în care începem să avem dificultăți, fie avem o problemă de sănătate, fie probleme emoționale, fie probleme financiare sau orice alte provocări de orice natură, este bine să știm că pe undeva trebuie să vedem unde a dispărut iubirea din viața noastră și din inima noastră. Acesta este primul gând. În primul rând, provocările ne sunt date pentru a încerca să regăsim iubirea în sufletul nostru, în inima noastră și pentru a ne orienta sau reorienta către Dumnezeu și către îmbunătățirea relației noastre cu divinitatea. În al doilea rând, este posibil ca aceste provocări sau aceste dificultăți să ne fie date pentru că este necesar să învățăm o lecție pe care poate că n-am învățat-o altfel. De exemplu, poate că trebuie să învățăm să avem mai multă răbdare, mai multă empatie, mai multă compasiune, mai multă înțelegere față de ceilalți, mai mult respect față de aproapele nostru. Poate că este necesar să învățăm să vedem latura bună din fiecare om. Poate că este necesar să învățăm să avem mai mult respect de sine, mai multă iubire de sine, să învățăm să ne stabilim granițe, limite, pentru că provocările, dragii mei, fac așa cumva cu forța ceea ce împrejurările obișnuite nu reușesc să facă. Și anume, ne forțează să ieșim din zona de confort. Ne forțează să ne schimbăm. Dacă noi ne schimbăm de bunăvoie, dacă noi ne modificăm caracterul, ne îmbunătățim caracterul de bunăvoie și căpătăm de bunăvoie aceste trăsături despre care spuneam un pic mai devreme, cum ar fi răbdarea, compasiunea, empatia, iubirea și așa mai departe, atunci dificultățile nu mai sunt necesare. Dacă însă persistăm mereu în greșeală și nu dorim să ne schimbăm și nu vedem decât punctul nostru de vedere și refuzăm să-i ascultăm pe ceilalți, să-i auzim, să-i vedem, să-i iubim, să-i acceptăm, să-i privim cu o privire plină de iubire, de compasiune, da? Universul ne obligă să facem acest lucru. De aceea ne sunt date dificultățile și de multe ori dificultățile pot fi și un preambul al unor binecuvântări ulterioare. Dacă noi reușim să trecem prin dificultăți cu optimism, cu bucurie, păstrând iubirea în sufletul nostru, la capătul celălalt al tunelului ne așteaptă cele mai bune și cele mai minunate binecuvântări. Ne așteaptă iubire, prosperitate, sănătate, pace și armonie. Acestea fiind zise, dragii mei, vă mulțumesc din suflet pentru atenția cu care și astăzi m-ați urmărit și vă doresc din toată inima mea un weekend minunat și toate cele bune. Pe curând!